alt secol. Îngerul meu tămăduitor n-are aur nici aripi. Îmi pune degetul pe rană și îmi spune: "Existi, Danilov, existi." "Exist, exist," îi răspund. De mai bine de un sfert de secol nu fac decât să exist. "Atunci fii mai sigură de tine și există cu adevărat." "Exist, exist," îi răspund. "La vârsta ta eu eram altfel," îmi spune. "Tu parcă n-ai sânge în vene, n-ai viață, n-ai demon." "Exist, exist," îi răspund. De mai bine de o jumătate de secol mă străduiesc să exist. "Atunci caută-ți cealaltă jumătate a ta și există cu adevărat." "Cealaltă jumătate a mea a rămas dincolo." "Dincolo," îi răspund. "Du-mă în alt timp, în alt secol." Peisaj nocturn. Mâna uitată în ochii poetului pictează un peisaj de greu și maci. Crin negri ca niște candele aprinse fumegă în mijlocul anului. "Taci, taci, suflete, taci." Un înger cu ochelari fumurii își va opri limuzina în grâu. Manechinele vor părăsi orașul și vor veni să se scalde seara în râu. Umerii lor dezgoliți, picioarele lor albastre, vor alerga peste pajiși întinse și munți. Peștii vor pluti pe străzi, se vor zbate în uși. O candelă de aur se ridică deasupra orașului. Stau culcat în mijlocul anului de grâu, cu o carte deschisă pe piept. Fiecare spic e o lumânare aprinsă de vânt. Îmi privesc tăcut mâinile și mă întreb: am fost, mai sunt? Vulturii orbi. Pasărea a coborât de 3 ori din cer. A fost un vultur. S-a așezat pe creștetul lui de fier, pe umărul lui de fier, pe mâna sa dreaptă. A spus: "Vei domni peste acest ținut nesfârșit, peste această țară întinsă. Brațul îți va fi de fier, voința îți va fi de fier, legile drepte." A domnit în gol, sub un cer gol, într-o sală goală, peste un ținut sterb, peste o țară fără supuși. Brațul îi era de fier, voința lui de fier, legile aspre. Apoi au venit alte păsări, o groază de păsări. Au fost tot vulturi. Întâi i-au ciugurit ochii, apoi l-au înălțat la cer. A domnit orb într-o țară oarbă, într-un timp orb și veșnic. Brațul lui era de fier, legile aspre, voința lui neclintită. Cerul a rămas gol, sala a rămas goală, țara în continuare pustie, pământul în continuare sterb. Doar brațul de fier a căzut peste pământul stâncos, scrijelind în piatră aceste cuvinte: "Am domnit într-o țară inexistentă, într-un timp inexistent, peste niște supuși inexistenți. Voința mea a fost dreaptă, legile mele au fost drepte. Brațul de fier, ochiul neîndurător. Numele meu a fost deșert, legea mea zădărnicie. Timpul meu se va întoarce."